fostul Dinamo Bistrorescu spune că e o rivalitate și în meciul amical pe care l-a jucat în Turcia cu echipa lui Curacov. Mai există așa ceva? Se mai pune problema de așa ceva? Nu știu, am văzut echipele care au jucat în cantonament, nu știu ce rivalitate poate să fie dacă ele acolo, nu știu. Probabil că e Dinamo Bistrorescu pur sânge și nu știu, oricum, habar n-am.